Stai într-un fotoliu confortabil, cu o ceașcă de cafea aburindă lângă tine, o carte de peste 200 de pagini în mâini, ești încântat să te cufunzi în poveste, dar ești conștient și de timpul care trece. Ai o zi aglomerată în față și nu ești sigur dacă vei reuși să termini cartea. Dar ce-ar fi dacă ai putea? Ce-ar fi dacă ai putea să citești întreaga carte într-o oră, fără să pierzi niciun detaliu sau profunzimea poveștii? Vestea bună e că ai nimerit bine. O să afli din acest clip ce trebuie să faci ca să citești mai repede și să reții cât mai mult din ce ai citit. Salutare, sunt Marius Stroie și vorbesc din cărți. Cartea de azi ne ajută să citim cărți, mai multe și mai repede. E vorba de cartea lui Cam Knight, Citire rapidă. Învață să citești o carte de peste 200 de pagini într-o oră. În ciuda beneficiilor sale, cititul rapid este adesea înțeles greșit. Unii oameni cred că este vorba despre a sări peste cuvinte sau rânduri, dar nu este cazul. De fapt, atunci când este făcut corect, cititul rapid poate îmbunătăți înțelegerea și reținerea informațiilor. E vorba despre antrenarea creierului pentru a procesa informațiile mai eficient, nu despre pierderea acestora, de fapt. Ai încercat vreodată să citești o carte într-o oră? Sună imposibil, nu-i așa? Ei bine, nu dacă stăpânești arta cititului rapid. Dar există o problemă. Cititul rapid nu înseamnă doar să-ți miști ochii mai repede pe pagină. Este un joc mental și ca orice joc, trebuie să te încălzești înainte de a începe. Aici intervine pregătirea mentală. Pregătirea mentală este ca exercițiile de stretching pe care le faci înainte de o alergare. Este procesul prin care îți pregătești mintea să absoarbă informațiile într-un ritm rapid. Să vorbim acum despre concentrare și atenție. Imaginează-ți că încerci să citești o carte într-o cameră zgomotoasă și aglomerată. E dificil, nu-i așa? Asta pentru că mintea ta este distrasă. Același lucru se întâmplă și când citești rapid. Dacă mintea ta este în altă parte, nu vei putea procesa informațiile la fel de rapid. Așadar, cum îți îmbunătățești concentrarea și atenția? Păi, începe prin eliminarea distragerilor. Simplu. Găsește un loc liniștit și confortabil pentru a citi, apoi fii prezent în momentul de față. Acordă atenție maximă textului pe care îl citești. Însă pregătirea mentală nu se rezumă doar la concentrare și atenție. Este vorba și despre a avea o atitudine pozitivă. Crezi sau nu, atitudinea ta față de citit îți poate influența viteza de citire. Dacă tu crezi că cititul este plictisitor sau dificil, vei citi probabil mai încet. Dar dacă vezi cititul ca pe o aventură captivantă, vei citi mai rapid. Așadar, cultivă o mentalitate pozitivă. Acum să ne îndreptăm atenția către câteva tehnici pentru condiționarea mentală. Meditația este o modalitate excelentă de a-ți pregăti mintea pentru cititul rapid. Te ajută să te relaxezi, să te concentrezi și să-ți eliberezi mintea de distrageri. Începe prin a medita câteva minute înainte de a citi, închide ochii, respiră adânc și eliberează-ți mintea de orice gânduri. O altă tehnică puternică este vizualizarea. Asta înseamnă să te imaginezi citind rapid și înțelegând tot ce citești. Cu cât vizualizezi mai mult, cu atât mintea ta se condiționează mai bine pentru cititul rapid. S-ar putea să te întrebi care este impactul acestei pregătiri mentale. Ei bine, poate crește semnificativ viteza ta de citire. De exemplu, un studiu menționat în cartea lui Cam Knight arată că participanții care au practicat tehnici de pregătire mentală au reușit să-și mărească viteza de citire cu atenție până la 300%. Asta înseamnă să treci de la a citi o pagină pe minut la 3. Hai să abordăm acum câteva din tehnicile esențiale pentru citit rapid prezentate în această carte. Primul lucru este fragmentarea. Această tehnică implică gruparea cuvintelor în timp ce citești, în loc să le citești pe fiecare individual. Fragmentarea permite creierului tău să proceseze informațiile mai eficient, ceea ce duce la viteza de citire mai mare. Da? Pentru a practica fragmentarea, începe prin a grupa câte 2 cuvinte în timp ce citești, apoi mărește treptat numărul de cuvinte în fiecare grup pe măsură ce te obișnuiești. Adică tu practic fotografiezi textul.
mai citești cuvânt cu cuvânt, la fel cum citești acum un cuvânt, nu citești literă cu literă. Următorul aspect este minimizarea subvocalizării. Așa se numește chestia asta. Subvocalizarea este de fapt obiceiul de a pronunța în gând fiecare cuvânt în timp ce citești. Deși pare inofensiv, poate încetini semnificativ viteza de citire. Pentru a minimiza subvocalizarea, încearcă să fredonezi sau să numeri în timp ce citești. Acest lucru poate ajuta creierul tău să nu se mai concentreze pe pronunțarea fiecărui cuvânt, permițându-ți să citești mai rapid. Da, știu, poate să pară la început că această tehnică îți încetinește viteza cititului, dar vei câștiga viteză în timp. A treia tehnică este utilizarea unui indicator. Aceasta implică utilizarea degetului, a unui stilou sau a unui alt obiect pentru a-ți ghida ochii în timp ce citești. Indicatorul te ajută să-ți miști ochii mai lin de-a lungul paginii, reducând șansa de a sări peste rânduri sau de a pierde textul. Pentru a folosi un indicator, așează-l sub rândul pe care îl citești și mișcă în timp ce parcurgi textul. Totul se rezumă la practică și adaptare. De exemplu, dacă citești un articol academic mai dens așa, s-ar putea să consideri utile fragmentarea și utilizarea unui indicator. Pe de altă parte, dacă citești un roman mai ușurel așa, de ficțiune să zicem, minimizarea subvocalizării poate fi mai benefică. Alegerea tehnicii potrivite de citire rapidă depinde de tipul de material pe care îl citești. Bine, depinde și de tine. Pentru textele complexe, fragmentarea te poate ajuta să înțelegi mai bine conținutul. Pentru textele mai simple, minimizarea subvocalizării te poate ajuta să parcurgi paginile cu ușurință. Ține minte, nu există o abordare universală. Experimentează cu diferite tehnici și vezi ce funcționează cel mai bine pentru tine. Hai să vorbim acum și despre câteva strategii pentru îmbunătățirea înțelegerii și reținerii în cititul rapid. Da? Primul pas este cititul activ. Spre deosebire de cititul pasiv, unde doar lași cuvintele să curgă peste tine, cititul activ presupune să interacționezi cu textul. Este ca și cum ai purta o conversație cu autorul. Întrebi, reflectezi, faci conexiuni. Această interacțiune nu doar că face lectura mai plăcută, dar îți îmbunătățește și înțelegerea și reținerea informațiilor. Cum practici cititul activ? Simplu. Puneți întrebări pe măsură ce citești. Fă predicții și relaționează conținutul cu experiențele tale personale. Acest lucru îți va menține mintea alertă și angajată pe text, ajutându-te să absorbi mai multe informații. Următoarea strategie este luarea de notițe. Poate te gândești, luarea de notițe, dar asta mă va încetini. Adevărat, dar amintește-ți că cititul rapid nu înseamnă doar viteză, este vorba și despre înțelegere. Și luarea de notițe poate adânci înțelegerea ta mai mult decât orice altceva. Te forțează să procesezi informația, să o distilezi în esența ei. Așadar, nu te feri să notezi punctele cheie, ideile interesante sau întrebările care îți vin în minte pe măsură ce citești. Vei fi surprins de cât de mult îți poate spori înțelegerea și reținerea textului. În final, să discutăm despre repetiție și revizuire. Da, poate părea contraintuitiv în contextul cititului rapid, dar este esențial pentru memorie și înțelegere. Repetiția întărește căile neuronale, făcând mai ușoară amintirea informațiilor. Așa funcționează creierul nostru. Revizuirea, pe de altă parte, te ajută să-ți reîmprospătezi memoria și să-ți adâncești înțelegerea. Așadar, fă-ți un obicei din a-ți revizui notițele și rezumatele în mod regulat. Acest lucru te va ajuta să reții informațiile pentru mai mult timp și să le înțelegi mai bine. Cititul rapid este o abilitate care poate fi dezvoltată și perfecționată prin practică. Nu este doar despre a citi rapid, ci și despre a înțelege și a reține informațiile. Așadar, începe să practici cititul rapid de astăzi. Începe cu câteva minute pe zi și mărește treptat timpul alocat citirii. Experimentează cu diferite tehnici și descoperă ce funcționează cel mai bine pentru tine. Și cel mai important, bucură-te de lectură.
În cele din urmă, lectura ar trebui să fie o plăcere și nu o corvoadă. Dacă vi s-a părut interesant subiectul și vreți să intrați mai mult în amănunte, găsiți link pentru carte în descriere. Mă opresc aici acum, mă duc să citesc Shantaram, cartea superbă despre care abia aștept să vă povestesc. Vorbim, până atunci, pace ție, cititorule!